noi astăzi să ne jucăm, cum se cheamă, cum naiba mamba, băi, Plants vs. Zombie, Plants vs. Brainrod, nici nu mai știu cum se cheamă jocurile. Astea sunt aceste, cum se cheamă, astea ale mele. Le zic eu Brainrod așa. Nu știu dacă sunt Brainrod sau așa sunt ei mei. Nu știu, să spuneți în comentarii dacă cine vrea ăsta galben. Uite cât dă. Ăsta mare dă astfel. Astea sunt Brainrod-urile mele. Ne luăm bani, uite câți bani avem jos în stânga. Să spuneți dacă vreți că eu vă dau orice, nu sunt rău cu voi. Vă dau orice, baboizii. Ia să mă merg pe aici, are ăștia ceva. Ce să mi lăguiește. Ioi. Nu-i bun, n-are nimic bun ăsta. Nu-i bun. Nu cam au ăștia ceva bun așa. Nu știu ce e asta e treaba. Bă. Mamă, câți bani are ăștia. Cam are bani. Nu glumește ăștia. Mama mia. Ce chestii faine are, băi! Trebuie să mergem la bază. Hai să mai mergem și noi aici. Dar chiar pe stoc ce mai e pe aici la shop? Nimic, cam așa bună, le luăm că ne trebuie. Aici să avem ceva bun, cam nimic. Știam de mult, ne luăm banii. Asta vă arăt ceva. Decât să luați bani așa să vă plictisiți, să stați așa câteva minute, până luați, mai bine apăsați aici sus în stânga pe ghiozdanul ăla și dați Equip Best Brainrod. Și ne face Brainrod și ne dă și banii toți. Dar tot aceeași Brainrod și ți dă mai buni Brainrod care îi ai. Să faceți și voi așa că o să vă dea bani instant, bine. Ăsta îl cheamă Kitsune bară jos Ez. Și pe la 25 pincă. O să vezi că ăsta nu-i rău. Am puțin lag. Cât are? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cam dă mult ăsta pe secundă. Ăsta? Mama mia. Ăsta e mai bun. Tot eu, că sunt mai băgat decât el. Uitați în dreapta sus. Bun. Așa. Girafa celestre, nu-i bună. Nu știu de ce, Uite, cine vrea 6-7 ăsta. Uite cât dă pe secunde. Și ăsta, și ăsta. Și ăsta, și ăsta, și ăsta, și ăsta, și ăsta. Și ăsta, și ăsta, și ăsta, și ăsta, și ăsta. Ăsta nu știu dacă e bun. Ăsta da e, ăsta da. Ia să început un event. Nu e admin nebeu, să știți. A fost un 3, 20, 3, 4, cred. Și eu am stat, să spuneți în comentarii dacă voi ați stat. Vă rog să facem 300 de abonați, vă rog din suflet. Că e fain să ai atâți abonați, să fie bucuros, știți? Eu nu sunt bucuros că nu am mulți, așa, unul ca un prieten de-al meu are 5K,
Îl cheamă Robloxari King. Aș vrea să fac și cu el, dar nu pot. Că câteodată vă dezabonați, vă abonați, ăia răi se dezabonează, ăștia buni care se abonează sunt buni, dar care nu sunt buni nu se abonează. Dar sunteți frumoși mei voi. Vă știu pe voi. Trebuie să scoatem ăla de acolo. Așa. Asta chiar stocul se duce. La Gherdan. Sau nu se duce? Nu, mai am un minut. Ia. Scrie ceva sus acolo. Și crezi că a venit pe... Era să zic banda. Crezi că a venit aici. Pe iarbă. Asta, așa se cheamă, nu știu. Aici și că dacă apăsați cu Robux 200 de Robux. Dacă apăsați dacă luați cu 200 de Robux, o să crească tot instant când le plantați, să știți și voi. Sau dacă știți. Aici eu, când s-a băgat update-ul mai dinainte, eu am dat 3, când mi-am dat 3 virturi. Că n-are cine să mi le ține câteodată. Un prieten de-al meu nu poate, nici unul, altul nu poate. Știți? Și de aia trebuie să dăm puțin mai încet la joc sau avem. Avem? Ce naiba? Cred că n-avem. Așa, ne luăm banii. Nu mai facem metoda aia de naiba. Așa a făcut Jendel și cu unul jocul ăsta. Că și Jendel lucrează la jocul ăsta. Cu unul face amândoi la jocul acesta. Și eu mă joc așa, că îmi place. Nu că îmi pică, cum să zic, chestii bune, dar eu mă joc totuși. Mai mult mă joc stilă Brain Rod. Am lăguit. Am lag rău puțin. Iar unde te gira face ăsta. Bă, tu îmi dai numai Brain răzgoz, mă. Cam așa am eu inventarul. Trebuie să scot toate, să le vedeți și voi frumoși mei. Ăsta, nu știu ce, ăsta iară, mașinuța, tot ăla, ăsta, mâna aia care nu cam bună și tot aia. Am mai multe secrete, dar până vi le arăt, ne lasă, vi le arăt în alt episod. O să mai fac mai multe, să știți. Așa, ia, dar chiar aici e ceva. Sper. Mr. Carrot. Carrot. Ăsta are ceva aici, mă. Nu-mi zic că mă băgă mango sau ăla lui el așa. Nu-l băgă. Uite mango. Eu o să vă arăt ce am aici la sed. 5 mango. 3 de-astea limone. 4 Mr. Carrot. Tomatria 5. Starfruit 1. Șurumbină 1. Cocotank 9. Ăsta Carnivore 5. Și pe aici astea nu sunt cam bune. Eu dau vouă, dacă vreți de-astea, că nu poate merge, le plantez și vi le dau mai bine. Știți? Așa mai bine fac. Mango. Ăsta ce cu mango, ăsta îl cheamă. Ia să zicem tot numelele ăștia, tot.
Cum îl cheamă pe ăsta? Mango del Bingo Eve. Mango del Bingo Eve. Mango del Bingo Eve. Hotspot TV Eve, adică W. Mango del Blingo Eve. Compactroni. Ce naiba scrie, mă? Discaloni Eve. Mango del Bingo Eve. Fruciuno Assassini. Franciuno Assassini. Bribridicus Vicus Bombicus Eve. Franconcio Assassinoi. Potospti. La Comerone. Socchettini Upsedini. Gianni Turbozi. Gianni Turboziv 6-7. Deci cam așa a fost brainrot-urile astea, sau cum se cheamă. Dacă vă place, vi le dau. 6-7, nu vi le dau. Spuneți, nu vă fie rușine. Că mie nu mi-e rușine de nimeni care să uite la mine. Îi spun direct, ce faci, băi? Știți? Așa. Ia, veni mireasa. Să uite ce am. Ce vrei de la mine? Haide. Ce vrei, mă? Hai. O cheamă Miss 261016. Eu nu știu ce face asta la mine. Vă zic, cam așa a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Ne vedem data viitoare. Pa!